Așadar, Argentina și Olanda se află la egalitate 0-0 după prima repriză în cea de-a doua semifinală a campionatului mondial din Brazil. Alături de mine se află fostul jucător echipei naționale de fotbal a Moldovei și fotbalistul ex-Zimbru și FC Vaslui, Denis Zmiu, pe care îl salut. Bună seara! O primă repriză a noastră, o singură ocazie de poartă, lovitura lui Messi. Sigur, prima repriză, după mine, extrem de bine tacticizată, cât din partea olandezilor, atât și din partea argentinienilor. Ambele echipe au loturi extrem de valoroase și stau foarte bine în teren, spațiile de joc sunt foarte mici și de aici și vin puținele ocazii de gol și scorul de 0-0 reflectă acest lucru. În precedentele partide, Olanda nu a dominat la capitol posesia balonului. Chiar olandezii dau mingea adversarilor, pentru că Luis Van Gaal înțelege că actuala generație nu e dintre cele mai talentate din ultimii ani și pledează pentru forța grupului în defensivă și toate mingile le aruncă în față către Robin Van Persie sau Snyder. Nu încearcă să construiască. E o tactică bună a lui Van Gaal? El știe mai bine ce face, dar după mine eu cred că e o tactică bună pentru că el știe mai bine jucătorii, știe calitățile lor și văzând acest lucru, el, cum și am văzut în meciul trecut, a schimbat portarul în minutul 120. Nu cred că un antrenor își lua așa răspundere să schimbe portarul în ultimul minut. E prima schimbare. S-a văzut că a nimerit-o, a câștigat acest lucru, a intrat în semifinală. S-ar putea și astăzi să dea roade această tactică, dar deocamdată nicio ocazie de gol. Argentina deocamdată puțin, dar domină meciul. Da, cu siguranță Van Gaal este un mare antrenor. Bunăoară l-a pus pe Dirk Uit, fundaș dreapta, premiera. Bine, a mai fost la acest mondial fundaș, dar suferă spectacolul prima repriză. Repriza a doua ne așteptăm la o repriză secundă la fel? Cu siguranță sunt jucători în ambele formații ca Messi, ca Robben sau ca Van Persie care pot face oricând diferența și eu cred că fiecare antrenor mizează pe acești jucători. Meciul are o importanță foarte mare, se joacă finala, adică e un loc pentru finală și după mine eu cred că prima echipă care va face prima greșeală va merge acasă și cealaltă va merge în final. Ai o favorită pentru meciul din această seară? Sincer vorbind, din această seară nu, pentru că favoriții mei sunt Germania, dar eu cred că pentru Germania echipa cu care le va fi mai ușor în finală să joace va fi Argentina, pentru că Argentina nu e la fel de tacticizată și stau bine în teren ca și nemții, pentru că ei sunt vecini ca țară și au aceeași filozofie la fotbal. Îi opresc cineva pe nemți? Deocamdată nu se știe, joacă foarte bine, dar știți cum, în fotbal s-a văzut foarte multe și echipa favorită mereu pleacă cu prima șansă, dar eu cred în succesul Germaniei. Astăzi toată lumea a vorbit despre înfrângerea Braziliei 1-7 cu Germania. Scurt, ce s-a întâmplat cu Brazilia? A fost un meci catastrofal pentru echipa gazdă. Dar după mine s-a văzut absența capitanului Braziliei, Thiago Silva, care ținea foarte bine defensiva. Chiar dacă Neymar a lipsit, avea cine să dea goluri în față. Dar s-a văzut lipsa capitanului, care are un cuvânt greu de spus la formația asta. Da, Denis, mersi tare mult. Doamne și domnule, nu ratați repriza secundă a meciului Argentina-Olanda.